Drojdea este un stimulant natural pentru roșii și castraveți. Produsul poate fi folosit cu succes pentru hrănirea roșilor și a castraveților. Drojdea îmbunătățește microflora solului, îmbogățind solul cu substanțe esențiale. Hrănirea foliară a plantelor cu drojdie ajută castraveții să scape de pete, iar roșiile de fitofora. Există și dezavantaje de a hrăni castraveții și roșiile cu drojdie, căci drojdea are capacitatea de a acidifica solul, spălând potasiu și calciul din el. De aceea trebuie folosit cu precauție și ideal ar fi să stropiți suprafața solului cu cenușă înainte de a utiliza îngrășământul cu drojdie. Din acest motiv, unii grădinari se plâng că îngrășământul cu drojdie nu funcționează. Printre acțiunile pozitive, le cresc roșilor și castraveților sistemul de rădăcină și masa verde, care contribuie la creșterea productivității, crește rezistența la stres a plantelor. Datorită imunității crescute, roșiile și castraveții prind rădăcini mai bine atunci când sunt plantate în pământ, iar plantele hrănite cu drojdie luptă cu succes împotriva dăunătorilor și bolilor. Mulți grădinari spun că îngrășământul dă rezultate foarte bune deja la câteva zile după fertilizarea cu drojdie. Starea plantelor se îmbunătățește semnificativ. Se recomandă ca castraveții să fie hrăniți cu drojdie nu mai mult o dată la 10 zile. La roșii trebuie efectuat o dată la 2 săptămâni. Ideal ar fi să o aplicați în paralel cu cenușa pentru o aplicare corectă. Pentru prepararea soluției de drojdie se folosește atât drojdie proaspătă cât și uscată. Se spune că drojdea proaspătă ar fi mai eficientă. Se folosește doar apă caldă, nu utilizați apă fierbinte sau rece. Când se folosește drojdie uscată, se adaugă puțin zahăr, dar la cea proaspătă nu se mai adaugă zahăr. Fertilizarea cu drojdie este indicată să se facă de 4 ori în perioada de răsad, după plantarea plantei la loc permanent, în perioada de înflorire și în timpul fructificării. Cu o utilizare excesiv de frecventă, partea vegetativă crește rapid, ceea ce duce la o scădere a randamentului. În unele cazuri, plantele chiar pot muri de la un exces de drojdie. Optim ar fi să se efectueze 3 fertilizări cu drojdie la roșii și castraveți pe sezon. Are un efect stimulativ asupra creșterii și a fructificării acestor culturi. Soluția nu trebuie aplicată pe solul rece. Pământul trebuie să se încălzească pentru a activa fermentația. Solul trebuie umezit puțin înainte de fertilizare. Trebuie folosită separat de îngrășămintele organice, bineînțeles cu excepția cenușei. Drojdea are un efect foarte pozitiv asupra calității castraveților, ajută la reducerea numărului de flori goale. Plantele devin mai puternice și mai rezistente, crește imunitatea culturilor, iar viteza de formare a rădăcinilor se accelerează.